astăzi voi face un mega haul cu anume... cu anume... Începutul întotdeauna este foarte greu. Cum ar trebui eu să încep acum? I don't know. Cine mă sună? Nu vreau să răspund acum. În drumul la filmuleț. Yeah! Bună, dragii mei, bine ați revenit din nou pe canalul meu. Astăzi voi face un mega haul pentru voi și anume cu produse pentru casă. Am fost la Lidl, la Aldi și am cumpărat niște lucruri foarte importante. Sincer, aveam niște vechituri și nu știam cum să scap de ele și bineînțeles, am avut ceva bănuți strânși și am mers la Lidl pentru că știam că acolo o să găsesc oferte, lucruri de calitate, dar am fost și la Aldi, la fel, acolo am găsit lucruri tot de calitate care, sinceră să fiu, m-am bucurat foarte tare pentru că, da, au meritat banii. Întâi și întâi voi începe cu produsele de la Lidl și sper să vă placă acest filmuleț. Probabil o să dau așa o mică idee celorlalte mămici care mă urmăresc cu genul ăsta de hauluri pentru casă. Lucruri pentru casă. Bucătărie, baie, camere și așa mai departe. Și să știți că, da, sincer, eu aș vrea să văd genul ăsta de clipuri pe YouTube pentru că mă inspiră, bineînțeles. Și... da, mai pur și eu așa cât o idee de aici pe acolo. În fine, mă tot lungesc. De fiecare dată când încep, mă lungesc până vă plictisesc. De fapt, sunt în camera copilului și în spate se vede biblioteca lui Bia, biroul și mai am acolo sunt niște chestii, niște maimuțele, maimuțici, niște jucării de ale copiilor, așa că, da. Mă iertați, ăsta este cadrul pe care astăzi îl am pentru voi, pentru că celelalte cadre nu sunt disponibile. Trebuie să fac liniște, pentru că soțul meu doarme, a fost de noapte, a lucrat de noapte, a fost schimbul 3 și trebuie să fac liniște ca să nu îl deranjez. Așa că fac aici la copii acest filmuleț. Dar hai să zicem la treabă, nu? Bun, de la Lidl am găsit niște lenjerii pentru pat din bumbac. Vrem ca lenjeria noastră să fie 100% bubac. Copiii mei au niște sensibilități ale pielei, ca să mă exprim așa. Amândoi sunt cu aceeași problemă. De mici au avut dermatită atopică și mereu am fost nevoită să cumpăr totul de bumbac. Lingerii de bumbac și fețe de pernă, fie totul să fie de bumbac. În schimb, am avut niște lacune cu polestier. Erau foarte faine așa, în schimb aveau pene de gâs, cred, înăuntru și au fost ok, mi-au plăcut foarte mult, în schimb materialul acela deasupra era din polestier și, nu știu, cu toate că puneam față de plapună din bumbac, aveam senzația că tot nu este ok, pielea nu respiră și așa mai departe. De la Lidl asta am cumpărat, lejerina aceea care se bagă sub saltea cu elastic. Și mi-a plăcut foarte mult că este pe nuanța aceasta albastru, un albastru închis. Este mărimea 140x160x200. Destul de ok pentru patul copiilor. Lejerie de pat pe culoarea roz. La fel, bineînțeles, din bubac sunt la fel. Și nu v-am spus că sunt de la Meradiso. Firma aceasta este foarte faină. Nu știu, face produse fine de calitate, de bumbac și na. Pentru bucătărie am găsit niște șervete. O să vă arăt aici în imagine cum se vede. Sunt 4 și bineînțeles că la fiecare o să vină câte un șervet din acesta pe masă. Noi masa o avem de sticlă și m-am fost săturat. Puneam genul ăsta de masă plasticate care nu deau bătăi de cap, mereu trebuia să le șterg, mereu trebuia să le spăl și erau tot timpul șifonate, în fine. O chestie așa mai complicată și la mine copiii fac foarte multă mizerie pe masă atunci când mănâncă și mai și pătează, bineînțeles. Și am zis că aceste șervete mă vor ajuta, adică le voi spăla, dar mi-au plăcut foarte mult cum arată, plus modelul și
sunt din Bumbac. Pentru baie, pentru că noi atunci când ne-am mutat aici am găsit mai multe problemuțe în ceea ce constă bateriile de la baie și de la bucătărie și am fost nevoiți să schimbăm așa treptat fiecare baterie de la chiuvetă. Acum am găsit la cadă această baterie. Îmi place foarte, foarte mult cum arată. Și mi se pare că aici, undeva în colțul acesta, se reglează temperatura apei, adică în funcție de cât de fierbinte sau de caldă o vrei. Și chestia asta mi-mi place foarte mult, este o idee foarte bună pentru copii, în mod special. Acum, pentru noi, am să vă arăt niște pijamale pe care le-am găsit, bineînțeles, tot de la Lidl. Care mi-au plăcut foarte mult și la fel sunt bumbac, 100%. Deci n-au nici măcar un pic de polisier. Da, această pijama este mărimea M, 40-42 și are acest tricou plus acești pantaloni care sunt așa mai lărguți, mai răcoroși. Iar mie mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult nuanța. Iar soțul meu și-a luat și el o pijama, dar acesta este de vară, bineînțeles, cu tricou și pantaloni scurți, la fel bumbac, îmi place foarte mult și cum se simte. Soțul meu și-a mai luat niște pantaloni așa de training, cu scrisul acesta pe un picior, la fel sunt și ăștia din bumbac și da. Așa că pentru zilele acelea de relax, când ieșim afară cu copii și ne plimbăm prin parc și nu e nevoie de jeans sau de nu știu ce eleganță ca să te plimbi prin parc. Și de acești pantaloni sunt super ok. Am mai găsit pentru pat tot așa niște fețe de pernă. De asta mi s-a pus pata pe fețele astea de pernă de la Meradiso și de fiecare dată când merg la Lidl cumpăr câte două. Pentru Andrei am găsit niște tricouașe și pantaloni scurți. Cam așa arată, de la Lupilu. Cred că am cumpărat vara asta o tonă de tricouri și pantaloni scurți pentru Andrei. Îmi trăiește în fiecare zi câte o pereche și mai ales când merge la grădiniță, are nevoie tot timpul de ceva rezerve. Și profit pentru că mereu găsesc la Lidl și bineînțeles să le cumpăr. Mi-a plăcut foarte mult și culorile și la fel la pantaloni scurți, așa foarte colorat și foarte veseli. Voi începe cu cele de la Aldi, care sincer mi se par foarte importante să vi le arăt pentru că sunt pentru noi importante. Am găsit aceste perne care sunt de la Dormia. Sunt 100% bumbac. Deci materialul ăsta la suprafață este 100% bumbac și înăuntru are nu știu să vă zic exact ce scrie aici, poliuretan, habar n-am, nu știu, dar e ceva care atunci când pui mâna, rămâne așa urma de la mână. Da, este o pernă specială pentru cei care au probleme în mod special aici, în partea din spate a gâtului, adică cervicală. Vedeți? Cum rămâne, deci este foarte faină, foarte moale și are această chestie așa pentru gât, foarte, foarte tare, adică pui așa și sincer te simți foarte bine. Mi-am luat, bineînțeles, așa, pe beige, acesta este pe nuanța beige, da? Pentru învelit ne-am luat niște plapne. Să vă arăt aici în imagine cum se vede. Este o plapună de vară și este 100% bumbac. În interiorul plapunei sunt pene de gâscă. Da. 155x220, deci este destul de mare. Și am mai luat încă o plapună pentru copii. La fel. De la Aldi am cumpărat acest ghiozdănel de excursii, de camping, de
whatever, ce este foarte util, este foarte rezistent și are o grămadă de spațiu ca să depozitezi, să pui ce vrei. Da. Sper că de la Aldi este asta. Da, nu mai știu. Apoi, pentru Bia de la Lidl, am găsit această bluză de training foarte faină, foarte chic. Fermoarul este cu chestia asta așa, fosforescentă, nu știu. În orice caz, vede foarte faină soare. Tot pentru pat. Am luat două absorbante din acestea, dar nu mai știu cum zice la... sunt pentru saltea, atunci când bebele nu mai poartă Pampers. Aici scrie incontinență, deci pentru persoanele care au incontinență și da, acestea sunt niște păturici care protejează salteaua. Și abia aștept pentru că Andrei a reușit în sfârșit să scape de Pampers. Da, și cum vă ziceam, am luat două. Deci am două din astea. Tatăl meu și-a luat niște maieuri din astea de bumbac. Da? Vreau să uit, Dita mai Ligianul am luat pentru baie, pentru rufe. Este foarte mare și foarte încăpător. Acesta îl voi folosi în mod special pentru rufele din mașina de spălat. Și da. Dragii mei, acesta a fost filmulețul de astăzi, mega haul-ul pe care l-am făcut pentru voi, adică pentru noi, bineînțeles, în primul rând, și pentru voi, ca să vedeți ce anume am cumpărat. Vă recomand cu dragă inimă să mergeți la Aldi și la Lidl și să căutați oferte pentru casă, pentru că să știți că găsiți de fiecare dată câte ceva și sunt foarte calitative produsele lor, bine, cu mici excepții, sunt și câteva prostioare, dar majoritatea sunt foarte faine și se merită. Sper că v-a plăcut acest filmuleț și dacă da, atunci nu uitați să lăsați like-ul și să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum. Să ne grăbim pentru că vreau să ajungem la 1000 de abonați. Mai avem puțin și ajungem la 1000 de abonați și acest lucru îmi doresc foarte mult să întâmple cât mai repede, așa că vă rog din inimă, din suflet, să vă abonați cât mai mult la acest canal. Nu uitați de Instagram, pentru că în ultimul timp am uitat să specific acest mic amănunt. Pe Instagram postez des și de acolo mă găsiți. O să vă las undeva aici, într-un colț, adresa către Instagram. Cam atât, dragii mei, v-am pupat și ne vedem data viitoare cu un nou filmuleț. Pa! Frate, în casa asta se aude tot. Fiecare pas și fiecare mișcare. Cred că sunt vecinii de sus care tot umblă.